Salut la toți! Astăzi aș vrea să vă povestesc despre o experiență mai deosebită cu mașina mea, un Mercedes W212, în timpul unei călătorii de aproape 3900 de kilometri prin Europa. Și da, vom vorbi și despre consumul real de combustibil, dar și despre cheltuieli. Pentru început, câteva detalii tehnice. E vorba despre un Mercedes W212, varianta pre-facelift, cu un motor de 2,2 litri diesel, 170 de cai putere și o cutie automată în 7 trepte, 7 G-Tronic. Ceea ce privește traseul este dus-întors din Moldova până în Italia și înapoi, trecând prin România, Ungaria, Austria și, bineînțeles, Italia. Dar haideți să începem cu ce e mai interesant, consumul. Pe drumul dus, de la Chișinău până în Italia, am parcurs 1810 km, cu un consum mediu de doar 4,8 litri la 100 de kilometri și o viteză medie de 66 km la oră. Mi se pare excelent, mai ales că am condus în regim normal, pe un traseu variat, cu munți, autostrăzi și 2 persoane în mașină, plus portbagajul plin. Și mai interesant este consumul pe segmentul Ungaria-Italia, unde pe o distanță de 953 de km am obținut un consum de doar 4,6 litri la 100 de km. Odată ajuns în Italia, am mai condus cam 200 de km înainte de a porni înapoi, înspre Moldova. Drumul de întoarcere a fost ceva mai solicitant. Mașina era și mai încărcată. Bancheta din spate era plină cu bagaje, portbagajul la fel, iar după cum arăta suspensia, se vedea clar că aveam greutate mare. Am condus ceva mai dinamic la întoarcere. Era finalul vacanței și, sincer, răbdarea era pe terminate. Am crescut puțin viteza, am mai făcut ocolișuri prin locuri frumoase, dar chiar și așa, pe drumul retur de 1950 de km, consumul a fost de doar 5,2 litri la 100 de km, cu o viteză medie de 73 km la oră. Un rezultat foarte bun, dacă luăm în calcul toți acei factori care i-am spus. Per total, întreaga călătorie a însemnat 3918 km, cu un consum mediu de 5,1 litri la 100 de km și o viteză medie de 67 km la oră. Voi ce părere aveți? Să vorbim și despre costuri, pentru că știu că vă interesează. Toate sumele sunt în euro. Motorina m-a costat 266 de euro, vinietele 62 de euro, asigurarea medicală 9 euro și în total 337 euro pentru o călătorie prin Europa de 4000 de kilometri cu mașina. Destul de bine, nu-i așa? Acum câteva impresii despre comportamentul mașinii. Motorul s-a descurcat excelent, puterea a fost suficientă în orice situație, mai ales la depășiri, mereu gata de acțiune. Garda la sol. Înainte de călătorie aveam rețineri. Mi se părea automobilul prea jos pentru drumuri lungi. Dar m-am înșelat. Pe traseele europene nu am avut nicio problemă. Accesul peste tot a fost facil, iar unde nu era un drum bun, era oricum interzis accesul auto. N-am atins niciodată cu burta mașinii de pământ. Spațiul interior. Deși nu este un break, dacă folosești și bancheta din spate, cum am făcut eu, devine foarte încăpătoare. Singura limitare reală au fost arcurile suspensii, care au coborât mașina semnificativ, ceea ce m-a făcut să mă opresc de a o încărca și mai mult. Confortul la condus. Cel mai lung segment parcurs fără a coborî de la volan a fost de 700 de kilometri, în 8 ore și jumătate, fără nicio pauză. Și sincer, aș mai fi putut continua, doar că mi se făcuse foame. Asta spunem foarte multe despre confortul la volan a acestui automobil. Suspensia. Deși versiunea Vanguard nu este cea mai moale din variantele de pe E-Class, pe drumurile europene suspensia s-a comportat excelent. Dimpotrivă, rigiditatea ei a contribuit la o manevrabilitate mai bună. În concluzie, după această experiență am ajuns să privesc mașina mea cu alți ochi. M-a impresionat plăcut din toate punctele de vedere. Confort, consum, comportament pe drumuri lungi, a fost o experiență memorabilă. Vă mulțumesc că ați urmărit clipul până la final. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal și scrieți despre experiența voastră cu automobilul în călătorie. Ne revedem în următorul video. Pa la toți!